papa. Foarte tare. Ce v-am spus eu? Vino încoace, stai, liniștește. E frumoasă, Viorel. Vino încoa. Ce v-am spus eu? Viorele, Mai rămâi în picioare un pic, Ce v-am Veronica, spus să te eu? vedem. Măi, dar e superbă. Uite-te, Ce v-am spus eu? Deci e mega stilată. Așa ceva nu N-are accept. șuvit, n-are Nu mă șuvit. interesează. Nu vrei șuvițe? Nu mă interesează. E superbă, măi. Ia, ia. Vino încoace. Viorele, băi, ia. Să nu Ce e aici? O curvă! faci vreun Ia. gest. Ce e aici? Vulpița, ce? Ia vino încoace. Hai, du-te și stai. Ia, du-te și stai. Fetițo, așteptați? Deci tu, Viorel, pe scaun acolo, Hai, te du-te și rog. stai la Începând locul din meu. momentul ăsta, când ajung acasă la apartament, vei rămâne singurică. Ascultă și explicația ei, pentru că ea vrea să-ți explice. Dacă tu m-ai lăsat Stai acolo, Viorel, te rog. Așa, explicații de asta cu... Ascultă, Viorel. Așa, și cu prostii nefericit. Ei, ăstea o să stai. O Viorel, să la te fel ai vadă făcut și cu taică-tu. tatuajul ăla, care de fapt nu era unul Ei, permanent, acum era asta e temporar. normal, da? Da, e Da, normal. Da, să vede. Ia să-l văd să șterge asta. Dar nu te supăra, e mega fiță, zici că e de... Nu mă interesează. E de copertă glossy. Doamna Mirela, ați auzit Poți ce să mai zic eu? arăși ceva? Nu, Pe mine ce? nu mă Nu, interesează. arată-mi, ce? Vai, nu cred. Vai! Uite, aplaudă. Viorel, dar nu-ți place? Aplaudă. Stai, Viorel. Vino, te rog, lângă noi, Viorel. Lasă că se calmează. Dar nu văd, asta trebuie să te ridici un pic pe... Mai are. Stai că mama ta e la telefon, Viorel, să vin cu ace, Vino că să vrea vorbești. vorbească. Stai așa că e la S-a telefon. supărat. De fapt, la telefon, Viorel, să vin cu ace, Vino că să vrea vorbești. să vorbească. Stai așa că e la S-a telefon. supărat. De fapt, nu, e pe Facebook. Ce ți-ai făcut, mă, Veronica? Tu ești sănătoasă la cap să te întrebi așa. Veronica, tu ești? Dar ce-ai făcut tu? Păi, de fapt, am spus că... Stai că am plecat, fii atent. Radu, du-te tu, că nu poți să-l... Auzi, fii atent. Deci tu, măi, Veronica, stai un pic jos, că le-ai șocat. Măi, Veronica, stai că s-a dus tu ai scăpat o zi din căsnicie și ai făcut furore, adică zici că ești actriță. Da. Îți place așa de tine cum arăți? Scurt? Da. Înțeles, da? Uite, acum mai dau telefon exact lui maică sa. La că știu cine sună. Acum, mă, tu cine ești tu, mă? Adu-i bani, mă! Hei, Taci în gura, mă! Mă, du-te, pula mea, mă, dar cum vorbești, mă? Mica, Păi, de ce nu me contesta, futus morțișorii, mă, în gură? De ce nu me contesta? Pe contesta me y dime, nu mai te quiero, fă, dime, fă, nu mai me quiere, y ya está. Me contéstame, tú te morchite y habla, fă, cer y spumela, habla. Dime, fă, nu mai te quiero, y ya está. S-a acabut, tú te morchi, mă. Marian! Îl bag în pizda, mă, și telefonul meu unde e? Îl bag în măsa de handicapat. Hai mai repede, imbecilul dracului! Mica, Ce pizda mă de vrei? uite acum la televizor să vezi ce are Veronica. Așa, ați văzut, da? Deci eu cu așa. Da. Deci din momentul de față eu o las în pace și mâine dimineață. Deci mâine dimineață la prima oră o pun la pachet să se ducă exact unde vrea ea. Că cu așa ceva nu se poate, doamna Valerica. Cu cine vorbești? Cu mama lui Veronica. Și tata socru a văzut ce are? Da, văzut. Și ce a zis tata socru? Nu-i place nici lui. Hei, și mie, acum știi ce... Nu știu. Viorel. Bun, în regulă. Hai că
Hai că o să o sunăm noi pe mama. Închide, Viorele, că o sunăm noi să se aude mai bine. O sunăm noi pe doamna Valerica, dar până atunci eu știu că soacră ta e pe Facebook, s-a agitat tot satul acum când te-a văzut cum ai apărut. Să ne spună colegii dacă putem face legătura prin Facebook cu doamna Ilinca Stegaru și să vedem. Bună seara, doamna Ilinca Stegaru. Iată o altă variantă a nurorii dumneavoastră. Da, doamnă, văd. O sunat. O sunat, fa? Da, vă ascultăm, doamna Ilinca, vă ascultăm. Ce părere aveți? Clar. Viorel să vină acasă, că așa ceva nici eu nu văd. Nici ea nu-mi place. Ia uitați-vă aici, are un plan de scrisorile de la băieți. Ascultă, Viorel, că vorbește mama ta. Foarte amătit. Știi ce Viorel, Ușor, ai grijă la limbaj. Te rog frumos, dacă încep cu din astea, vezi că vine poliția în 2 secunde. Dacă nu te calmezi, o să te rog eu să mergi până afară și să te Abia ne-am întors, te rog, liniștește-te. Da? Deci dacă nu te calmezi, o să te invit afară să te calmezi. Fără agresivitate verbală și fizică. Te rog foarte mult, calmează-te. Da, doamna Stegaru. Mirela. Auzi, ascultați-mă, oleacă. Viorel poate veni acasă în momentul ăsta că aveți mașini. Să iasă din platou, că așa ceva nici eu nu suport. Veronica are un plan de scrisori de vedeți aici? Păi eu pe mine m-a făcut de râs fata asta în tot satul. Acum chiar, în hala așa-la, Bravo. Doamna Ilinca, bună seara. O întrebare. Văd că sunteți prin Facebook cu noi. De unde aveți Facebook? Ce telefon? Telefonul lui doamna Veronica. Să nu creadă că eu nu știu să umblu cu telefon. Dar și mine te-a învățat. Telefonul tău, Veronica. Îi telefonul ei. Soarele. Te rog. Viorel. Telefonul și vrei să fac, asta e. Da. Îi telefonul ei. Veronica, Viorel, te rog. Am schimbat acela frumos. Dai pe amândouă mergeam cu voi. Că aici ați avut planul. Hai să facem schimb. Hai să facem schimb, Veronica. Și te rog să te liniștești, Viorel. Ce să mă relac, că intră taică sau acum direct să vezi ce zice tatul ei. Copil, ce e? Să vezi ce zice tatul ei, că eu știu ce o zice tatul ei. Când ai luat-o tu de la taică, da? Te rog. Asta e ca un bagabont așa. Copil era când ai luat-o de la Soția ta. Poate să nu mai este soția mea de acum. Deci cu așa ceva nu mai... Spune-ne ce ai vorbit cu părinții ei. Ai vorbit adineauri cu părinții ei. Ce au zis? Da, au zis... Știi ce au zis părinții ei? Bruneta, tu ce ai vorbit cu Bruneta? Ai spus că te disparți de mine? Nu ne interesează ce spun părinții ei în momentul Părinții ăsta, ei au spus așa, că dacă vreți să-i sunați să vezi ce au zis tatăl ei și mama ei. Viorel, calmează-te un pic. Liniștește-te. Ai răbdare până la final. Ai răbdare până la final. Ea este matură și poate să decide matură. În seara asta, fetițo, vei rămâne singură. Am înțeles. Singurică și nu vei avea nicio parte și o să-i dau o judecată pentru tot. Da, o dau o judecată pentru că așa ceva... m-am vopsit, că așa și mie. Și tatuajele astea sunt prostii. Trebuia să-mi spună ce au de gând să facă. Dar trebuie să spună ți-i tot. Da? Dar tu îmi spui ce faci? Viorel, dar de ce nu apreciezi că ea totuși a ales culoarea blond? Domnul Radu, ce înseamnă libertate? Așa, cu prostii de astea? Da, libertate, băi, mă distram, dansam, jucam. Ca după ultima modă, în stație, la Lisanu, stăteam și citeam ziarul, când văzui trecând o blondă, ca după ultima modă. Domnișoară. Dar nu cu prostii. Auzi, dar i-ai spus, Veronica, ce i-ai spus fetei în mașină? Hai spune. Da, îi spun, da, că când ziceai tu că divorțezi, eu am spus lui fata aia, da, divorțez. Păi vezi? Și nu, ea nu zicea că divorța atunci. Tu te-ai dus în mașină la fata aia și ai spus că vrei să divorțezi și să pleci cu ea. Rămâi cu Bruneta, hai să vezi tu ce rămâi cu Bruneta, ca să stai pe stradă, fetițo. Da, stau pe stradă. Hai să stai pe stradă. Părinții tăi nu o să te primească. Dar eu nu mă duc la Blăjești. Așa, și să văd unde stai aici. Dar îți place așa cum arată? Nu îmi place. Dar dacă te mai uiți odată, uite și pe spate s-a... Stai că atâtea vizualizări pe TikTok. Doamna Mirela, eu am spus de la început, știți destul de bine când am spus că așa ceva nu accept. Nu, n-ai zis așa, ai spus acum, în ziua de libertate. Și care e regula? Ce ai spus doamna aia? Când ți-am spus, mă lași să gavaresc acum? Nu te las. Nu te las să gavarești? Ce înseamnă să gavarești? Să vorbească. Să vorbești, dar gavarește, domnule. Când ți-am spus din apartament, fetițo, nu faci de astea tatuaje. Ce ai făcut acum? Nu ai spus atunci. Acum nu mai este, nu?
Nu? Te ură și părinții tăi acum vorbesc cu mine, cu părinții tăi nici nu mai ai discuții. De ce crezi că vorbesc părinții ei? Da, Nu că uite ei că da știți- niște bani tatălui ei? Dar știți de ce mi-a zis tatăl ei când a văzut-o și a spus? Vrei să-i spun acum, dar să Nu, nu supă. mai zice, că Da, nu hai vreau să vorbim. Spune de că nu sunt, te rog, nu sunt te rog. lucruri care trebuie spuse. Dar arată-mi un pic tatuajul ăla de sub păr, că nu l-am văzut. Ăla de sub păr. Dai că nu l-a văzut nici Viorel. Bravo ție! O să rămâi cu tatuajele astea.